Asta e doar pentru voi. Și s-a întors, poți să spui să rămână adevărat. Când într-un club arunc cu banii, Sângeani, Versace, Mame, Balenciaga și Fendi, Zanotti, Milano sau Miami, flow italiano, Studios Blues, Interlop, Beretta sau Glow, suntem top, trap și pop, platine și gold, radio sau televizor, te rog, din Bolivia, Venezuela. Zici că sunt pe alcaline, zici că fac manele, aruncăm cu banii, sunt plin de lovele. Arunc cu banii, Sângeani, Versace, Mame, Balenciaga și Fendi, Prada și Zanotti, Milano sau Miami, flow italiano, Studios Boss, Interlop, Beretta sau Glow, suntem top, trap și pop, platine și gold, radio sau televizor, vreau să zic muie pentru trapanele, noi suntem trapul, aici e gangsta trap adevărat. 100 de kg în port. Șeful militar și contacturi din Italia, într-un club să sară sticle, e Dom Perignon, Champania. Ce sale trapanele, v-ați ales greșit vocația. Nu ne certăm pe net, mai bine la